Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti niște chifle umplute cu brânză sărată și mărar, ideale pentru micul dejun, pachetelul copilului sau pentru un picnic în familie. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru această rețetă. Pentru aluat avem nevoie de următoarele ingrediente: 200 de ml de apă călduță, 200 de ml de lapte călduț, 550 de grame de făină cu 13% proteină, 50 de grame de unt cu 82% grăsime, 2 linguri de zahăr, o linguriță de sare, o linguriță de drojdie uscată și albușul de la un ou. Pentru umplutură avem nevoie de aproximativ 300 de grame de brânză sărată de vaci și opțional puțin mărar verde. În plus mai avem nevoie de 30 de ml de ulei vegetal și un gălbenuș de ou plus o lingură de lapte pentru a unge chiflele. Pentru început vom cerne făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține niște chifle mult mai pufoase. Următorul pas este să activăm drojdia. Punem într-un bol încăpător laptele călduț, adăugăm apa călduță, zahărul tos și drojdia uscată. Amestecăm bine cu un tel și lăsăm la odihnă pentru aproximativ 5 minute pentru activarea drojdiei. După 5 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să formeze bășicuțe deasupra. Adăugăm albușul de ou și făina în 3-4 tranșe. Sarea o vom pune peste făină, ca să nu intre în contact direct cu drojdia, pentru că îi va încetini fermentarea. Amestecăm încet cu lingura, apoi cu mâna, până la încorporarea tuturor ingredientelor. După cum v-am mai spus, întotdeauna cantitatea de făină diferă în funcție de cât este de uscată și de marca pe care o folosim. Dacă aluatul este foarte vârtos, mai adăugăm puțin lapte călduț, iar dacă aluatul este foarte apos, mai adăugăm puțină făină cernută. După ce am amestecat toate ingredientele și am obținut un aluat lipicios, începem să adăugăm untul puțin câte puțin și continuăm să frământăm. Nu adăugăm o altă cantitate de unt până nu o vom încorpora pe cea de dinainte. După ce am încorporat toată cantitatea de unt, transferăm aluatul pe masa de lucru unsă cu puțin ulei și îl vom bate de câteva ori de masă. Când am obținut un aluat neted și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Între timp vom pregăti umplutura. După ce dăm brânza prin răzătoarea mare, o amestecăm cu mărarul verde pe care l-am tocat mărunt. Brânza sărată de vaci o puteți înlocui cu cașcavalul preferat sau cu cartofi fierți. După aproximativ o oră, aluatul și-a dublat volumul. Îl vom frământa puțin pentru a elimina bulele de aer formate la dospire.
Transferăm aluatul pe masa de lucru pudrată cu puțină făină și trecem la împărțirea lui. Eu îl voi împărți în 12 bucăți de circa 91 de grame fiecare. Din fiecare bucată de aluat vom forma mingiuțe de aceeași mărime. Ungem o farfurie cu ulei și așezăm mingiuțele pe ea. Pe fiecare mingiuță în parte o vom unge cu puțin ulei. Acoperim farfuria cu folie alimentară și lăsăm mingiuțele la odihnă pentru aproximativ 10 minute. După 10 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și vom întinde prima mingiuță formată într-un cerc de aproximativ 15 cm diametru. Punem 2 linguri de umplutură și formăm un rulou strâns. Lăsăm ruloul la odihnă pentru 1 minut și între timp vom întinde și următoarea mingiuță în același mod. Lăsăm cel de-al doilea rulou la odihnă și continuăm cu primul rulou pe care îl vom întinde într-un șnur de aproximativ 36 de centimetri lungime. După ce am întins șnurul suficient, formăm o buclă ca în imagine și trecem un capăt al șnurului pe dedesubt, iar celălalt capăt îl vom duce pe deasupra. Prindem capetele și întoarcem chifla invers, astfel încât capetele să rămână pe dedesubt. Așezăm chifla pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și formăm și celelalte chifle în același mod.
Acoperim cu folie alimentară și lăsăm chiflele la dospit pentru aproximativ 15-20 de minute. Între timp, vom bate gălbenușul cu o lingură de lapte, iar când chiflele au dospit suficient, le ungem cu acest amestec. Facem chiflele la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, pe treapta sus și jos, pentru aproximativ 25-30 de minute sau până când s-au rumenit frumos. Când s-au rumenit frumos, le scoatem pe un grătar și le lăsăm să se răcească complet. Haideți să vedem și cum arată în interior. După cum vedeți, sunt foarte pufoase și nu vă mai spun cât de bine miros. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Încercați-o și dumneavoastră, cu siguranță o să vă placă. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!